noștri, ce credeți că facem? Noi suntem aici la cafeluță, avem și cănuțele personalizate. N-am reușit să le scoatem toate din bagaje, pentru că încă n-am reușit să scoatem bagajele. Suntem a doua zi de când suntem soț și soție aici, lângă draga mea soție. Ce să facem? Cu cine credeți că suntem aici la masă? Ei, cu tata socru, ce faci? Ce să facem? Ne bucurăm de voi, suntem la cafea cu toți, da, și ne simțim bine cu voi. Ce ziceți de fata dumneavoastră? Ce să zic? Să mărita bine sau nu? Foarte bine, da, a ales un băiat după sufletul ei. Mulțumim, tata socru. Da. Este așa mai emoționat că... Bine, și noi suntem entuziasmați că e primul nostru videoclip care îl facem. Dar de acum o să începem. N-am reușit să vă mulțumim la toți pentru că a fost foarte încărcați am fost. Am avut demers la emisiuni într-una, am plecat de la Călăraș la București. Nu am apucat nici bagajele. Am fost la Acces Direct, am fost la Capat, o seară. Deci nici bagajele n-am apucat să le desfacem. Dar degeaba le desfacem pentru că ne apucăm de altele. Trebuie să mergem la Maramureș. Pregătim să plecăm în Maramureș. Ai mei au plecat ieri la Maramureș, familia mea, și ne așteaptă acolo la Maramureș. Mă tot sună soacră mea să mă întrebe când ajung, când venim. Trebuie să stați aproape de noi, să vedeți cum ajungem noi la Maramureș și cu ce mergem și cu ce... O să vedeți frumos totul, o să facem un videoclip frumos. Ce să mai zicem, tata socru, ce mai zici? Ce să mai zic? Mă bucur de voi, să vă dea Dumnezeu sănătate și să vă țină o veșnicie. Mulțumim! Mulțumim! Ce să zicem, dragilor, mulțumim că ați fost alături de noi, tuturor. Mulțumim din suflet pentru că putem să vă mulțumim. O să intrăm, o să facem și un live, o să stăm să facem un live cu toată lumea, nu știm când, dar vă anunțăm, o să postăm și o să vă anunțăm când facem și primul live, pentru că n-am avut timp. Abia am avut timp să-mi schimb acolo starea, să scriu că-s căsătorit. Ea să schimbe numele și eu și schimba numele așa. Deci e Mihaela Nemes, Ela.